Referitor la postul Alfa Omega TV, noi avem acasă, putem să-l privim în Republica Moldova. De asemenea, primim buletinele de la prin poștă, de la Alfa Omega TV. Acum este un timp de libertate în care putem să beneficiem atât de mult de televiziune, care este non-stop, este 24 de ore, și este important ca noi, să, ca și creștini, să înțelegem semnificația acestei lucrări și să putem și să ne implicăm în această lucrare. Nu pur și simplu să spunem, o, este bine, Domnul să-mi recuvânteze, faceți ce faceți înainte, dar este important ca și creștini să ne implicăm, dacă nu putem financiar, atunci prin rugăciune. Fii și tu parte, împreună cu noi, pentru ca tot mai mulți români să primească Evanghelia în casele și în inimile lor.